În 4. De ce faceți așa spre mine? Am înțeles, dar de ce faceți așa spre mine? Luați mâna de pe bicicleta mea, vă rog frumos! Nu ți la mine! Luați mâna de pe mine, luați mâna de pe mine, vă rog frumos! Pe ce te-am infectat? Ia dă-mă telefonul acum, ia dă-mă. Te rog eu frumos, luați, bă, ia mâna de pe bicicleta mea! Bă, ia mâna de pe bicicleta mea! Ia dă-mă telefonul. Ia mâna de pe bicicleta mea! Ia mâna de pe bicicleta mea! Dai peste noi pe aici! Ia mâna de pe bicicleta mea! Ia mâna de pe bicicleta mea! De drogat! Vrei să mă cheu la poliție, mă, că ai vrut să dai în mine? Bine, mă, bine, vezi că te-am filmat, mă, boule! Mă piși pe măta, bă, te-mi pula mea! Hai să ieșim în centru cu aia, ca să la poliție! Eram în telefon cu poliția la... Bă, care stă, care intră? Alex, spune tu, te rog eu. Hai, a, sau a. Păi bă, hai unul. Alex, du-te și caută-le cât scot eu banii. Ai găsit? Ai găsit? Cât e? Cât e? Hai mă, hai repede, hai, nu contează, dă-i! Cât e, cât e? Cam 10 lei. Bine, perfect. Ia, du-te tu afară cu astea. Să rămână. Oh, scuze. Ce faceți? Ce să facem cu bicicletele? Bicule, ce faci, mă? Să rămână. Trebuia să-l sun pe Andrei. Cred că mă confundați. Nu, am zis că trebuia să-l sun pe Andrei, că a zis că vine și el cu bicicletele cu ăștia, dar să-mi plecați pe biciclete și văd că nu răspunde. Nu știu, noi acum încercăm să ne răzbunăm pe niște moși. Păi ce-ai cu moșii? Au vrut să dea noi. Unde? În centru. Lasă-i în pace. Ai tu mai rușine așa de aici. Da. Să rămână. Da, da. Cât costă? 8 lei 60. Poftiți. Ai 60 de bani? Oh, păstrați așa. Nu mai fac așa. Ține. Din la textila. Le la mă? Normal. Auzi, da, știți că mergem pe jos acum, da? Nu, ce ai? Mergem pe bike-uri? Da. Bine. Dăm de pe bike-uri. Băgăm buzunare. Hai. Mă, dar și dacă ne găsim? E, facem noi ceva cu ouă, le dăm asta. Da. Mă... Auziți, mai țineți minte rubrica aia de povești de spus la nepoți? Da. Asta intră acolo. Building the lore. Cu aia ăsta e rupt. Lasă-l. Dă-mi unul cu aia, dă-mi și mie unul în plus. Lasă-l pe ăla. Mersi, bă. Asta e mai personal, o leacă, dacă înțelegi. Da, te înțeleg. Hai, băieți. Dar și ăsta e spar, bă. Stai că le pun în astea diferite, gen. Da. Măcar unul să fie 100% sigur. Punem ouăle de la tot. Nu e nici drept. Bă, fiți atenți, trecem și o luăm până în dreapta. Vedeți că vin.
Vin? Da. Prieteni spre noi și vin cu ei mai mulți boșoruri. Lasă-i să vină. Ne prinde normal? Cam merg, cam ridic. Hai să ne oprim. Ce faci? Să facem în oprit la carpul, bă, hai să facem pe privat. Nu, că, bă, chiar uite, și-o luăm între blocuri pe aici. Bă, vedeți că alergă, vedeți că alergă. Stai așa, stai aici. Nu înțeleg care e chestia. Stai aici, stai aici. Nu. Stai. Stai, stai. Hai mă aici, Și de ce tragi așa de bicicleta mea? Poliție, hai. Mi-ai dat cu ghidonul în burtă. Rog eu frumos. Rog eu frumos. De ce mi-ai tras de bicicletă? am dat pe... Bună ziua, de la secționul Așa. Bună ziua. Corpus, este numele meu. Câți ani ai, te rog? Am 16 ani. Spune și mie, te rog frumos, buletin ai la tine? Nu am la mine. Te rog frumos, când te numești și data nașterii sau cine te rog, dacă știi. Drăgoi Pavel Cătălin mă cheamă și sunt 7 decembrie Să 2007. noteze colega mea. Sigur. Adul la cunoștință că activitatea este înregistrată audio-video. La fel și la mine, dacă este Problema ok. este în felul următor. Prin zona centrală nu aveți voie să circulați pe biciclete. Nu eram pe bicicletă acum. Da? Mai devreme am înțeles că ai Da, trecut doamne, ne-am așa. amenințat că ne filmează, că ne... Dumneavoastră ați vrut să dați în mine. Ce să dau mătiră? Că Vreți să vă arăt filmarea? Pot să vă arăt filmarea? Ai vrut să dai în mine. Aveți buletin la Ai vrut să dai în mine. Ai vrut să dai în mine. Da, doamnă. Da, doamnă. Drăgoi Pavel Cătălin. Drăgoi Pavel Cătălin. – 7 decembrie 2007 este ziua mea de naștere. 07 personal. Ideea e că domnii au sesizat și poliția locală și poliția Eu națională. am înțeles chestia asta, dar dacă... În centru, pe biciclete, tu și prietenii tăi, noi v-am văzut pe Da, aici da, îmbrățișat da, mai devreme. înțeleg. Da, da, da. Vă dau datele, nu știu pe din afară. Da, vă rog eu, nu mai puneți mâna pe mine sau pe bicicleta mea. Știți cât e bicicleta asta? Am și o întrebare. Să bă, cât costă bicicleta? Păi, dar mi-a tras de frâne. Păi ce ți-am dereglat vreo frână? Nu, da, mi-a tras de frâne. Știți că puteți să le stricați? Știți cât este o frână? Cel mai bine ar fi să fie educat și să nu mergi pe aici dacă nu ai voie. Da, auziți, domnii, de ce au făcut că dă în mine? De ce au făcut că dă în mine, domnii? De ce au făcut că dă în mine? De ce ați făcut că dați în mine? De ce ați făcut că dați în mine? V-am întrebat ceva, de ce v-ați făcut că dați în mine? Băi, drogatule! Unde sunt drogat, mă? Cine v-a întrebat? Nu e cazul să vă Așa, și cine v-a întrebat? Dacă spune... Da, cine v-a întrebat? Da, cine v-a întrebat? Să-ți trag un picior în gură de Ia dă-mi, dă-mi. Vă rog frumos, suntem aici și nu suntem degeaba, da? Gata. Ascultați-vă puțin. Vezi opinia publică că nu vă vrea pe aici dacă nu aveți voie? Dar ce să umflă mușchii pe el așa? Asta e legea dacă nu aveți voie. Am rugămintea să nu degenerăm niciun conflict. Dacă nu aveți voie, Uită-te bine la mine, dacă nu mă cunoști, că ne mai întâlnim. trebuie să înțelegeți treaba asta. Nu râde ironic. Că oamenii ăștia au copii de seamă cu tine. Da, așa și? Nu așa și, băi, nu răspunde. Băi, nu răspunde ironic. Nu răspunde ironic, că dacă ăștia nu te-au bătut, eu te bat de te caci pe tine, tu ține minte. Mă amenințați? Da, te ameninți, da. Aoleu. Aoleu, ce aoleu? Păi mă amenințați? Păi tu de ce nu respecti legea? Dacă legea spune că n-ai voie pe bicicletă pe aici, Dumneavoastră aveți voie ești să mă mai amenințați? șmecher tu sau care Stimate problema? domn, ascultați pe unii. Aveți voie să mă amenințați? Deci te rog eu, lasă-l. Băi, lasă-mă cu voia ta, că nu cer ție voie să te ameninți. Păi nu e legal. Dar tu ai respectat legea, tu? Domnul meu, Sigur, domnul, nu plec, nu. Nu, dumneavoastră. Exact același Mihai! Nu cred! Ce famă? Băi, ce să ne dau? Ei, toate chestiile, frate. Bă, bate-mă bine, așa. Ce faci? Ce mai zici? Ce să zic, frate, uite cu bicicleta și niște domni foarte respectoși au vrut ei să facă pe mini-polițiștii și au încercat ei să dea în mine, știi? Cât de sus de tine, ce-i? Ei, am mers pe roată, frate.